Elena, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, te conectezi la 3 cu toate noțiunile ce reprezintă cuvântul Dumnezeu. 1, 2, 3. Ce simți în legătură cu acest cuvânt? De asta erau toate energiile, Mhm. toate, tot felul de vibrații. Dumnezeu, zeu, e din două cuvinte. Deja Dumnezeu este ca un sufix pus înainte, Mhm. care e el e primul. Probabil unicul, nu? Da, se și-a pus, și-a pus sufixul că el este primul și cel mai. Asta și le-a pus în parte îmi vine Zeus, o parte îmi vine și, și Anunnaki și Reptila. Un conglomerat. Da, Elena, dar ce simți în legătură cu expresia sursa primară? aici e foarte multă energie de lumină. E ca și cum e... Vorbesc aici pentru mine, cum simt eu. E ca, și- ca o casă, ceva ce mă întorc de unde am plecat, de unde m-am format, de unde mi-am luat toate formele, uh, forma originală, coduri originale. Sunt multe energii primordiale care nu au nicio legătură cu ce este în 3D. E ceva care când te duci, ca și cum te reintegrezi din nou, te refaci, te recalibrezi, e acasă, casa, de unde ai plecat ca un copil când a plecat de acasă lui care s-a simțit foarte bine și îi e dor de casă și din când în când se mai duce. Dar e mult mai complex aici, în sursă. Elena. Cuvinte e puțin de explicat, e mult mai mult. Mhm. E energie, e vibrație, e ceea ce e lumină, cum să zic eu, totul ce ține de mine ca și cum am fost eu.
creată și emanată de sursă, totul. E o energie foarte înaltă și deja am intrat în ea. Da, Dar unde în corpul tău resimți prezența ceva mai mare decât tine? peste tot eu sunt. Deci e ca și cum am peste tot este. Nu numai în corp. Sunt în sursă și ca și cum sunt integrată în ea cu totul. Vibrația este peste tot. Din piept, din piept, scoate ceva din piept, pe corp, pe absolut pe totul, e vibrație peste tot. Poți să percepi diferența dintre o prezență personală și una impersonală ce te înconjoară? Nu este impersonal aici sursa. Nu simt impersonalitate, adică să fii observator, ca și cum sunt în ea și nu neapărat contopesc. Sunt eu în energia care o simt că este ca și mine. Îmi Ce, scoate ceva. cu ce parte a ființei tale te conectezi acum, cu mintea care crede sau cu conștiința care experimentează Cu tot. tot? Aici nu am formă umană. Umanoidă, am forma mea originală. În copilărie, cum ți s-a prezentat forța supremă? Aici au fost două vise separate, care sunt același. 3 ani mergeam pe un drum ca o ființă umană. Deasupra pluteam, mergeam pe pământ, în dreapta și în stânga. Oamenii care erau în noroi, globați în noroi, încercau să se ridice. Toți. Erau plini de noroi care se ridicau mai sus, dar tot. Mai jos, mai sus, erau îngropați cu totul. Merg... Deja sunt în el, merg în față. Ai ce puternic e, ca energie, ca stare. Merg în față este o sferă de lumină puternică, dar până trece de asta sunt doi munți înalți. Trebuie trecut printre munții. Este ca o drumul trece printre ei. Sunt în fața munților și aici sunt toate simbolurile din universul ăsta care te țin. Toate toate formele și simbolurile. Nu numai de pe Terra. Sunt unele care și nu le cunosc. Adică nu mi sunt, nu le-am văzut. Sunt multe. Și trec de asta. Și cel de-al doilea, aici s-a terminat visul. Și peste un timp am avut un vis care eram într-o lumină puternică și totul s-a schimbat în mine. Absolut totul. Energia, vibrația, totul. Atunci am realizat că sunt acasă, sunt de unde am plecat, în lumina de unde am plecat. Când am venit în corp, era ca o transformare totală. Vibrație, energie, gânduri.
Și acum tot aici sunt, schimbă totul. E atât de puternică energia, cum a zice, copleșitoare, dar în formă de bine. Aș vrea să rămân aici. Ți Da, s-a spus în copilărie că trebuie să te rogi către o forță supremă. da, eu am avut tot timpul conflict. Cum a zice, în viața asta am venit în conflict cu forțele care mi se spuneau să mă rog la ele. Era ceva intuitiv care îmi crea o furie interioară. Furie interioară, ca un război interior și o conștiință. Nu puteam să înțeleg de ce e așa de diversă, incompletă lumea. Adică de ce trebuie săraci, bogații, de ce să fii obligat să faci niște lucruri, de ce să fii comparat, de ce oamenii sunt săraci, de ce oamenii sunt nefericiți, de ce oamenii sunt incompleți, de ce sunt răi, de ce sunt. Și se isca furia asta și nu puteam să înțeleg. Am zis, de ce să mă rog la Dumnezeu ăsta dacă e așa incomplet? O lume bună este o lume fericită în totalitate. Și Ai avut senzația că poți fi judecat de o autoritate superioară din afară? era ca ceva interior care zic, nu are dreptul el să mă judece. Am venit cu informațiile astea. El nu are dreptul. Era ca ceva interior care știam că el nu are dreptul să mă judece, eu sunt altceva, dar mintea nu era formată să înțeleagă. Eram foarte mică, 3 ani. Ai avut careva experiență din trecut care taie legătura dintre tine și divinul? Da, informația îmi vine acum că sunt de 100 de vieți, am pornit pe drumul ăsta. Asta este ultima. Faptul, visul de la 3 ani. Mi-e confirmat și îmi confirmă și acum credința că am dezlegat, cum s-ar zice, misterul universului ăstuia și pot să plec liber, adică înțelegându-l, pot să plec liberă, fără să mai fiu legată de ceva, ancore de sistemul ăsta. Înțelegându-l, le desprinzi. Ai așteptat vreodată vreun semn sau un răspuns din exterior? Mhm. Am căutat să înțeleg în momentul când mă văd acum citind carte sau ascultând ceva, am căutat ca și, cum să zice, ca o șochichiță de a înțelege ceva din toate cărțile și toate căutările spre spiritual sau am căutat partea de 5 sau 10% să o găsesc să plec mai departe. Intuitiv vedeam uh, și auzeam polologiile, adică vorbele care veneau la adevărul ăla de 5-10%. Le înțelegeam și plecam.
Ce reguli sau porunți interne porți cu tine ca să fii bun sau acceptat? Ce o regulă. Eu sunt eu. Bunătatea, fericirea, bucuria, partea bună sunt în noi. Noi suntem compleți prin asta. N-am căutat niciodată să fiu văzută, să fiu înțeleasă. Am căutat să înțeleg eu lucrurile. Nu mi-a păsat asta. Am fost o revoltat. Ai simțit în careva moment că trebuie să fii mântuit de Nu, ceva din afară? nu, în viața asta nu. Nu. În viețile trecute, da, da, în viața asta nu. Nu. Mi se părea ceva stupid. Adică în interiorul meu știam că este fals și mi se părea o stupiditate. Mai ales când citeam rugăciunile sau când am citit psalmii, ceva stupid, atât de stupid. Mi s-a părut, nu putem să înțeleg de ce sunt formați ca și blesteme, ca și nu, nu, nu este în regulă, spuneam. Noi nu suntem așa. De aia nu am fost de acord cu el în momentul când găseam lucruri care distrugeau, care puneau pe cineva mai jos decât trebuie sau trebuia să pună genunchi sau și nu să priveau față în față, mi se părea cel mai stupid lucru și niciodată n-am acceptat asta. Nu înțelegeam că de ce să fie ființa mare și noi să fim nimic, când noi atunci de ce avem suflet, de ce avem toată informația, de ce înțelegem lucrurile astea. Mai ales când mai aveam și când eram relaxată profund, vedeam un astral și vedeam energia și atunci era mai și mă așezam în meditații sau pe, pe anumite meditații cu îngerii, eu n-am văzut niciodată lumina aia, am văzut lumina aia care se ducea de la oameni la îngeri, de aia n-a fost niciodată de har sau spre ceva. Și de aia nu m-a prins niciodată o formă anume de așa zis spiritualitate, fiindcă de la început și în momentul când reușeam să mă purific, reușeam să țin posturi lungi, atunci eram deja atacată foarte tare. Energia ajungea atât de puternică încât dur erau care veneau lângă mine și nu înțelegeau. În momentele alea vedeam toate energiile în fizic, ochii deschiși. Și e prea vibrația foarte înaltă de entitățile de pe oameni. Și atunci am înțeles și asta. Și am înțeles, atunci am văzut că oamenii nu înțeleg mental. Îi vedeam în două. Entitatea din energetic și omul fizic. Și întrebările lui de ce eu fac așa și nu înțeleg că
o să mor. Dar de fapt era frica entității. Aici am văzut entitatea care a fost ca o... Și acum o am în fața mea. Aici s-a prezentat frica entităților în momentul când conștientizează oamenii, își purifică energia, ele ies. Și atunci mintea umană bagă tiparele dispariției fricii de moarte. Dar păi, frica de moarte și dispariție nu este a ființei umane. Nu o are entitățile. Și în momentul când facem purificări cu adevărat purificări și scoatem în afară, deja când nu ești conștient, atacurile sunt foarte mari. Când ești conștient și ai înțeles în astral, și în fizic și în astral încălcarea liberului arbitru, atunci ele nu mai au ce să facă. Din nu te mai pot izola. Poți să amintești o clipă când te-ai simțit cu adevărat partea întregului? Da, când am intrat al doilea vis, când am fost în lumină. Eu pot să vă explic cum am înțeles-o atunci, în lumina aia puternică și integrată cu totul. S-a schimbat totul în mine, fericire, bucurie, împlinire, stare de bine, corpul ușor, viziune. Atunci am știut că eu o să plec de aici, nu o să mai fiu niciodată aici, o să mă duc acolo. Îmi ziceam din corp că știu, dar mai Elena, trebuia să înțeleg ceva. Da, cum ar fi să nu existe un sus și un jos, ci doar un înăuntru și în afara timpului? suntem noi, cu totul. Asta suntem. Deci în totul. Când ești, nu am cuvinte să explic așa cum se poate înțelege. Când ești liber din universul ăsta al Matrixului, eu sunt o sferă de lumină foarte mare, într-un spațiu liber, așa mă văd acum. Totul este, sunt și înăuntru și în afară. Am acces la mine, sunt eu, ca ființă, și în afară la toată informația. Sunt o sferă de lumină mai mică, așa zis să explic, ca o sferă care seamănă cu sursa mare și la nivel mai mic am acces la tot, și înăuntru și în afară. Nu sunt, deci toate din afară sunt înăuntru meu și eu pot fi și în afară. Adică nu e nimic separat. Poți să-ți accesezi amintirea, senzație de unitate dinainte de naștere? Înainte de nașterile fizice n-au fost niciodată. Aici este. Vorbesc de, Emanație, da, acea naștere care se numește emanație.
o fericire. E o fericire imensă, ca o lumină care pleacă, adică se desprinde, așa zis, se desprinde cu o formă completă și pleacă să exploreze tot, să afle tot, să experimenteze tot. Dar e o fericire imensă de început. Ce parte din tine știe că n-au fost niciodată separată? Totul, totul. Aici nu există părți. Totul. Fiindcă când pleci emane din sursă, pleci cu tot ce are ea din. Și atunci nu este o parte sau alta. Doar în avatarele care le iei, le simți, dar aici nu este o parte sau alta. Elena, dacă nu ești o creație separată, ce ești? Parte din creație. O parte care a emanat, a plecat să experimenteze, să creeze și să co-creeze la rândul ei, din acea fericire, care se mărește la rândul ei. Se mărește prin experimentare. Informația nu se pierde niciodată. Eu mă măresc și acum sunt mare, ca o mică, ca un sur. Am o lumină foarte puternică în fața mea. Elena, cum arată lumea când nu mai există binele și răul? Absolut, ci doar experiență. E o conștiință integrată. Aici deja e o conștiință integrată din sursă, o conștiință perfectă, cum s-ar zice, o conștiință perfectă. Nu există perfect sau imperfect, dar nu am alte cuvinte. Aici sunt, cum să explic, nivele, așa zis, nivele superioare. Nivele de conștiință care uh, văd ființe care au experimentat și n-au experimentat dualitatea. Nu există dualitate, este o experiență integrată în tot. Cei care vor să-și experimenteze bine și rău în universul liber, își creează singuri ca un spațiu al lor și le experimentează în conștiința integrată care nu există bine și rău și experimentează împreună și fiecare ființă când experimentează împreună știu ce au de făcut tot, fiindcă au activate toate, așa zis, simțurile și energiile. Și atunci nu este ca o conștiință de grup, cum se știe în Matrix. Este experiența integrată. Deci când aderi să experimentezi în formele astea cu celelalte ființe,
simți, percepi toată informația și te integrezi pe ceea ce vrei să experimentezi. Și nu există uh, cum sunt în fizic, furie, frustrare că nu se întâmplă în dorințele astea de a face ceva care consider că este bine și ceilalți nu înțeleg. Nu. Aici este o conștiință integrată în ceea ce se vrea în universul mă uit. Și fiecare are bucățica știe totul ce să facă, cum, ce. Au spațiu, timp, așa zis timp, forma specifică, activate toate simțurile, energiile, au libertatea de a veni, de a pleca. Deci nu este nimic forțat. Toată informația este, o citești, nu cu mintea sau cu carte, o citești în câmpuri. Se citește în câmpuri. Și te integrezi pe ceea ce vrei tu să experimentezi. Ce lecție din cea mai mare suferință a ta provine din sursă, nu din pedeapsă? Faptul că am venit în universul ăsta, al Matrixului, am trăit cele mai complexe. Nu este niciodată pedeapsă. A fost alegerea mea. Dar tot ca să înțeleg cum este tot o experiență diversă. Este cea mai complexă experiență. Dincolo și să înțeleg ce este și dincolo de sursa asta. Partea cealaltă, în oglindă, cum s-ar zice. În momentul când ființele astea care a experimentat nu este pedepsă, avem senzația că nu este că este pedeapsă când ești în universul ăsta, dar când ai ieșit, ești conștient de plin de tine și cele care creează încep să plece în alte experiențe sau creează propriilor univers, este mult mai divers. Atât de divers este, fiindcă integrează toate experiențele care le-au avut dincolo de sursa asta a noastră. Le integrează în universul ăsta și creează ceva benefic și divers. Ce parte a dualității lumină, întuneric sau bine, rău, ai venit să integrezi în această viață? Nu, această viață este ultima, am înțeles. Nu mai integrez nimic. Am venit să înțeleg formele Matrixului, să ies din formele, amprentele universului ăstuia, să le înțelegi, să ies din ele, în viețile trecute de când am venit. Am venit să experimentez toate formele care complete și incomplete. În viața asta mi-am luat-o ca să înțeleg și ultimele amprente care închid universul ăsta, ultimele, a zis, forme energetice, electrice, ce sunt, să le înțeleg și să le las și să plec. Până acum a fost.
Cum se schimbă perspectiva asupra unei răni când o privești din punct de vedere al unității? Este integrată, înțeleasă și cu ea o să co-creezi în universul liber. Creezi în universul liber ceva mult mai, uh, hai să spună, dar să nu se înțeleagă, spectaculos. Mult mai spectaculos, adică ceva ce o minte din 3D de pe corp, de pe terra, nu poate înțelege. Fiindcă sunt toate integrate, înțelese și transformate în benefic. Toate. Și cei care vin să duc în sursă, se vindecă și integrează toate experiențele și pleacă să experimenteze sau să creeze propriul univers, devin creatorii mult mai complexi în creația liberă. Deci creațiile lor sunt complexe. Cum se schimbă percepția ta când asculți nu cu urechile, ci cu întreaga ta ființă? Într-un cuvânt spun eu sunt, adică ca și cum sunt totul. Asta este cuvântul care sună peste tot. Și după aceea vin altele. Tot ceea ce sunt ființă. Eu sunt totul. Suflet, spirit, conștiință, integrată, conștientă de mine. Matricea originală, coduri originale. Și ca să fiu conștientă în Matrix, îmi spun în corpul fizic. Asta este, așa zis, incantația, dar nu este incantație. Forma mea de conștientizare în 3D, în corpul fizic. Și atunci mi se schimbă perspectiva, că ceva se corectează din interior, energiile care sunt în Matrix nu au acces. E diferență de vibrație mare. Poți să percepi totul ca o rezonanță internă, Da, nu ca un fi, cuvânt din exterior? este rezonanță internă, fiindcă se aprind luminițele, se reaprind tot timpul frecvențele din interior. Și mă văd ca altă formă energetică. Adică mult mai mare, mai integrată și corpul este în mijloc. Este ca o concentrare fizică. Nu. Și aici, când am înțeles în totalitate cuvintele astea, corpul nu mai este închiriat de la nimeni. Este integrat în ființa ta, corpul fizic. Pe frecvențele tale ca ființă. Nu mai aparține, nu mai este legat de nicio zis de experiment sau entitate. Este pur și simplu prin el și de experiența asta te manifesti și îți accesezi. El e capabil să le susțină. De a vine și înțelegerea.
asta. Fiindcă corpul ăsta fizic are niște informații care nu sunt plecate tot din sursă, doar sunt puse de așa zise entități pe secvențe combinate cu coduri de ale lor să vină ființele să experimenteze în el. Altfel nu ar intra. Și atunci când ești conștient, ești aici, Ghenadie. Da, E ca și cum sunt într-un spațiu care numai eu mă uit la tot ce fac, cum schimbă secvențele și de aia am senzația că de separare aici. Cum schimbă secvențele, cum trag din energia primordială, așa zis, a primului om. S-a pus, când i s-a pus sistemul ceacrelor și a coborât în jur pe sistem, cum cobor, văd cum sunt activate și separate și combinate cu tot felul de alte secvențe. Și de aia sunt oameni de tot felul, oameni umanoizi, umani, oameni cu aripi, oameni reptilă, oameni. De aia sunt. Dar dacă ființa este întreagă în interiorul corpului respectiv și devine conștientă și se accesează codurile originale, corpul ăla nu mai este, schimbă frecvențele și scoate ADN-urile deșeu, așa zis ADN-urile deșeu, care sunt implanturi, frecvențe separate care se activează la un timp, nanoboții care sunt comandați din afară și le scoate prin intenție și o să fie și alte, pot să spună și altceva, eu am găsit asta. Elena, ce simbol sau senzație primești ca răspuns la întrebarea ta cea mai profundă? Nu e nicio simbol, sunt eu, ca ființă completă. Deci în momentul când am ajuns în originea mea, matricea originală și am accesat codurile originale, nu mai e niciun simbol. Sunt formă, o formă energetică de lumină integrată în totalitate. Simbolurile sunt în diferite manifestări, când intru într-o formă de experiență limitată, că accesează anumite forme de experiențe limitate, o direcție. Văd că este un simbol și merge pe o direcție. Ele sunt limitate. Simbolul. Aici nu mai e simbol. Eu sunt ca și formă originală, o lumină mare, puternică, așa zis puternică, cu energie întreagă, cu experimentele mele aș putea zice că dacă mă uit în interiorul meu, în experiențele făcute, din interiorul meu mă uit la
un simbol sau ceva, dar este integrat prin experiență în forma care sunt eu. Și pot să mă mai uit sau dintr-o dată devin experiența respectivă. Ce Da, se eliberează în tine când înțelegi că nu trebuie să crezi, ci trebuie să cunoști? și să crezi. Prin creație, creezi, experimentezi, cunoști. Cunoști. De știut știi. Una e să știi, alta e să cunoști. A ști Dar este, da, a crede, este o diferență a crede și a cunoaște? aici nu mai e ca a crede și a cunoaște. Nu mai este. Pur și simplu știi și cunoști. Este. A crede și a cunoaște sunt în forme limitate. Că e o energie care penetrează avatarurile. Cunoașterea vine din experiență, Da. iar Uh, credința nu e o da. experiență, Nu. este o Nu. limitare. Aici pur și simplu ești. Ești. A ști și a cunoaște, a ști. Este întotdeauna că sufletele au acces la toată informația care s-a experimentat în creația asta și știu. Și a cunoaște înseamnă că ți-ai făcut experiența. O experiență anume și o cunoști. Adică experiența ta făcută de tine ca ființă. Da. Este necesară rugăciunea Nu. sau poți Aici, comunica direct? nu, aici nu are nicio relevanță rugăciune. Nimic nu are relevanță. Revelan. Nu Relevanță. are. Nu are. Aici e, pur și simplu ești tu. Dacă vrei să știi ceva, doar te conectezi la informație și dacă vrei să cunoști, experimentezi. Rugăciunea e ca și e un spațiu care te pune și vrei să-l cunoști. Mergi pe el. Că el, prin sunet, prin vibrație, prin ceea ce se spune, prin cuvânt, te duce într-o formă limitată. O experimentezi și o cunoști. Dar aici nu are relevanță, pentru că ești. Elena, ce responsabilitate nouă îți asumi acum când înțelegi că este o expresie a sursei, nu o păpușă? Nu, nu este responsabilitate. Ce e o fericire că am înțeles asta și că pot să dau informația. Și nici nu mai este o supărare dacă o primești sau nu o primești. Oricum, am înțeles că fiecare, integrat sau singur, va înțelege în timpul lor. Fiecare ființă are timpul ei. Dar eu nu pot să nu dau informația. Adică, uh, poate la unele ființe, suflete, ființe, le vine timp mai repede în momentul când primesc informația. Caută. Dar nu cer nimic. Adică nu mai am aștept. Cum se zice să înțeleg, nu mai am așteptări. Informația curge.
peste tot și în toate. Depinde ce vrem să experimentăm. Nu o simt ca... Responsabilitatea, când ți asumi responsabilitate, e ca o peliculă grea care te apasă. Cea care este impusă de către zei, Sistem, de Dumnezei, nu? da, da, de zei, de Dumnezeu și sisteme. E format ca un sistem. Când conștientizezi că ești parte componentă a sursei, este cu totul și totul altceva. Altceva. Totul E, curge. O duci mai departe, fiindcă ea curge. Nu mai trebuie să o obligi să penetrezi un sistem sau să forțezi un sistem. Cei care forțează sunt venit din altă parte ca să atragă, să aibă energie. Zei, așa zis zei. Elena, am ajuns la final de acestei sesiuni. Acum, la 3, ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maxim. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? Nu am cuvinte să explic. Am mers din nou. Bine. Mi s-a schimbat vibrația corpului, mi-au dispărut unele blocaje din corp, așa care mai simțeam. A fost o sesiune de investigație și de purificare în același timp, da? Da, de integrare. Bine. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperire interioară. La revedere! Numai bine!